al doilea episod din noua serie Summercraft. Astăzi cred că o să terminăm casa. Și oricum, dacă e, poate o să-mi ia mie mai mult. Dar voi sigur în episodul ăsta o să o vedeți terminată. Deci cam atât am făcut în episodul 1. Am strâns câteva materiale, full diamond, aici shield, pickaxe de iron, mai am și aici o grămadă de chestii, un pad, nu știu ce, acolo s-a instalat The Romanian Panda, așa că hai să nu mai vorbim mult, să începem să construim. Da, deci m-am gândit așa la un design, 3 din astea, hau-bau, facem o piscină poate aici sus. Eu zic că ar arăta foarte bine, dar momentan va trebui să începem cu... da, nu cred că o să fie extraordinar de lungă. Cred că dacă o fac așa nu se întâmplă nimic. Sincer, cred că chiar o să fie suficient, părerea mea. Mi se pare chiar suficient. Și din clipurile mele ați mai văzut modelul ăsta de casă. Sau, nu, să zicem un fel de replică, pentru că nu o să fac parte cu piscina. Dar ați văzut în clipul în care am făcut casa de $100.000. Așa că vă invit să vă uitați la finalul videoclipului. V-am lăsat acolo. Cred că o să vă las linkul sau poate o să las, mai degrabă cred că potrivit ar fi să las linkul de la episodul 1, adică în caz că v-ați uitat la asta înainte, ar fi mai ok să vă uitați la primul, dar dacă v-ați uitat la asta, na, deja ați cam prins tot, acum doar evoluăm, atunci au fost lucrurile de început, într-un fel cred că mai bine acum să-l vezi, dar da, cum vreți voi. Perfect. Cred că atât să fie casă, zic că e super ok. Bun. Așa, construim. Stați. Așa. Bun, aici diferite designuri, ceva în spate. Da, și mă gândesc până la urmă să fac, cred că așa, ca un fel de platformă. Un fel. Uite așa. Mamă, la perfecție mi-a ajuns. Bine, asta până mai completez. Deci bun, cam partea asta e așa. Piscina nu o să fie super mare, dar măcar o să fie o piscină. Numai că nu o să fie chiar ca în videoclipul ăla cu casa de $100.000. Asta e o casă deja clasică pentru mine. Dar n-am mâncare. Sincer, cred că m-aș duce după mâncare. Mi-asta puțin. Avem și Dark Oak. Surprinzător. Și ăla 2 sapling-uri de... am 42 de sapling-uri, ok. Nu înțeleg de ce, credeam că am 42 de sapling-uri. Am un sapling aici de Dark Oak. Da, momentan nu folosim pe ăsta. Ce vreau să fac? Stați. Da, cred că mai ușor așa. Așa, ăsta îl folosim ca să mergem la hunting cu el. Și după care să spargem și câțiva copaci. Bun, și haideți că am făcut rost și de lemn și de mâncare. Iar am completat aici etaj de sus, parchetul de la etaj de sus. Acum, practic aici unde o să fie piscina, mă gândesc eu cât o să fie. Totuși aș vrea intrarea asta să fie de 2 blocuri, așa că o să o respect. Așa, adică... Bun. Numai că
Nu știu, cred că o să încep undeva pe aici, cred. Aici sunt două, da, oricum o să fie o piscină mică. Da, cam atât cred că o să fie piscina, atât îmi plănuiesc, aici o să fie intrarea. Da, aici probabil o să pun niște șezlonguri, ceva, o să fie ok. Aici mă gândeam să pun niște fence-uri. Ok, deci avem idei. De ce nu se pun și niște slab-uri? Bun, acum mai des... să mai strângem slab-uri. Nu cred că o să ne ajungă, dar puțin acolo tot o să meargă. După aceea mai strângem. Oricum o să mai avem nevoie de mult. Așa. Bun, punem aici. Aici, după cum se poate vedea, nu o să ne ajungă, așa că va trebui să mai prelucrez niște lemn. Așa. Bun. Pus aici. Greșeală, bun. Hai, totuși nu mai am nevoie de multe. Dacă am acoperit atâta, e bine, sincer. Mai trebuie foarte puțin să mai prelucrez. Cred că atât e suficient, după părerea mea. Da, da, sigur. Punem slab-uri și aici. Bun, și ultimul bloc și am terminat și etajul 1 la parchet. Iar acum va trebui să ne ocupăm de... Bun, mai întâi spargem aici ca să punem sprus log din asta neprelucrat. Stai să craftăm. Am vrut să zic stone, dar mi-a ieșit găleată, în fine. Așa, deci am făcut și o găleată. Acum mai spargem aici tot. Bun, haideți că am completat aici cu lemn. Din asta așa prelucrat frumos. Așa, acum va trebui să facem, zicem, un design pe laterale. Aici nu o să fie niciun design, aici o să fie lemn prelucrat. Deci o să... Și aici nu o să fie nimic. Oh, de fapt nu aici, stați puțin. Aici trebuia de fapt peretele, am zis clar că nu mai vreau să mai pun nimic. Nu mai avem aici un bloc de pus. Perfect. Bun, acum mă gândesc... Salut! Salut, salut! Ce faceți? Bine. Fac casa aici. Frumos. Am spart copaci, am săpat. Trebuie să fac loc și eu, să-mi încap tot. Înțeleg. Tu ce mi-ai făcut? Nu multe. Da, cred că cam atât o să las casa asta. Cred că e suficient așa ca mărime.
nu văd. Poți să vii în zona mea să vezi ce am mai făcut, dar Bun, și a zis că am făcut și piscina, adică blocul unde este piscina și am pus și un spațiu acolo, cred că aici o să fie un spațiu de depozitare și aici o să fie piscina și am făcut și chit că aveam apă lângă, dar e mult mai ușor să iei de aici. Bun, și mă gândeam să începem cu partea cea grea, adică cu partea din mijloc, în care știi ce se întâmplă mereu cu apa. Așa că nu stai puțin să spargem și să punem cum trebuie apa. Partea din mijloc mereu e cea mai grea. Așa. Ne întoarcem. Perfect. What? Așa. Hai să punem apă. Bun. Așa, și după aceea restul punem pe margini. După aceea va trebui să spargem cobblestone-ul. Perfect. Mi-a zis că e gata piscina, am terminat să umplu cu apă, e bună, e adâncă, eu zic că chiar e ok. Și haideți că am pus aici geamuri, n-am făcut așa aici o intrare către balcon din Dark Oak, din asta făcut cu toporul de diamond sau cu orice alt topor și acum o să trebuia să mă ocup de acoperiș care până la urmă m-am gândit să nu fie făcut din scări, m-am gândit să fie făcut pur și simplu așa din seburi, așa că va trebui să mă duc să tai copaci foarte mulți ca să ajung. Probabil o să pun, cred că niște fence-uri aici, fie mai indicat la piscină, pe aici pe partea asta. Așa că hai să tăiem copaci. Bun, și azi că am făcut și acoperișul, am acoperit cu slab, iar da, cred că casa este, bine, nu este terminată, numai că aș putea zice că deja este gata de mobilat, așa că chiar mă bucur, m-am descurcat decent să zicem, așa că acum va trebui să mă ocup să fac fence-uri multe, așa că hai să ne uităm unde sunt. Aș vrea să fac din astea, nu, haideți din astea, mai mult. Sau mare să o fac. Mă gândeam să pun gen așa în spatele scărilor să arată mai bine. Cred că e un design bun. Am nevoie să fac doar la 3 scări, mai am nevoie de încă una, așa că va trebui să mai fac niște fence-uri. Perfect. Gata. Și acum am pus aici design tot și acum va trebui să facem niște fence-uri ca să punem acolo. Hai să căutăm fence, așa din asta. Nu fence-uri avem. Că va trebui să mai plantăm niște copaci de Dark Oak. N-ar avea sens aici. Aici nu. Aici cred. Aici ar avea sens. Așa. Ce aș putea pune acolo, în capăt. Stați mult să văd unde e. Unde e sapling-ul? Aici. Stați să pun cam o grămadă de din asta de spruce. Da, și voi am un stack și 19 de sapling-uri, așa că hai să plantăm acum un sapling de Dark Oak, pentru că acum nu avem nevoie de el. Bun, și haideți că am completat aici cu fence în margini. Aici piscina, am făcut și un armor stand.
Și da, casa e gata, mai târziu pe parcursul episoadelor să pun diferite chestii în interior, pentru că mă gândesc să mă focusez și pe alte chestii în afară de casă. Așa că, da, cam atât a fost și cu acest episod. Sper că v-a plăcut. Pa, pa!